Ei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod de FIFA Mobile. Știu că n-am mai postat de mult, dar azi am zis că o să fac un SBC și o să văd ce o să primesc. Și vom mai lua jucători de pe Bundesliga Rivals. Nu uitați să dați un like, subscribe și să mă urmăriți pe Instagram Crisun23. Așa, și hai să începem meciul. Suntem versus Bayern München. O să încerc să mai postez cât mai des. Nu știu, mai văd. Și dacă vreți ca într-o zi să fac și un live, scrieți în comentarii și da. Sau dacă mai vreți să mai facem ceva. Bine că la faza asta nu a fost penalti. Și dacă vreți episoade cu alte jocuri, de exemplu Minecraft, poate fac pe calculator. În vara asta poate o să scoatem și un episod cu carieră pe PS4 când o să-l am, sau dacă nu o să-l am, o să vă anunț pe Instagram. Și aici, Dovedan ratează și ne marchează. Nu îl prinde, marchează, că nu marcă nimic. Meciul ăsta putea mai marca ceva în realitate. Aici l-am Lewandowski. O lovitură liberă, sper să dau un gol. Și nu-i gol, foul. Și vor fi prelungiri. Și nu știu, poate scot și o piesă, nu știu, mai văd, sau poate, nu știu, mai văd.
sper că până la toamnă sau până la iarnă să fac și eu 20 de abonați, măcar așa de mare. Așa, sper ca să nu ajung la penalti, că îmi pare o să pierd la penalti, că nu cred că toată lumea urăște penaltiurile, dar nici să piardă decât să pierd mai bine penaltiuri, zic. O lovitură liberă și ajunge la cap. Ce bine, ce bine. O să revin puțin mai târziu. Da, și am revenit, scuzați, am dat deja un penalti și a fost, după cum vedeți, l-am nimerit și pe ăsta nu l-am apărat. Da, după cum ați observat, avem chitul Astrid Giurgiu și avem și Chindiei. Lewandowski va da în partea asta. Când o să facă 20 de abonați, poate facem și live. Și gol, bine mă, bine, și nu, de ce? Nici acum nu merge partea și o să merg pe mijloc. O să stau pe mijloc. Și pe tine va da? Paru da Coutinho. Fratelul Coutinho. Și dacă dau gol, am câștigat. Gol. Bine mă, am câștigat. Pentru acest videoclip aș vrea să strângem oricum mai mult de 25 de like-uri și măcar să trecem de 15 abonați, măcar asta. Și ne vom revedea data viitoare. Pa!